On peut y aller? Ben, écoutez, bonjour à tous. Je vous remercie d'avoir accepté notre invitation à cette conférence de presse trimestrielle de présentation de notre baromètre des affaires CCI France-Moldavie, Association de coopération et de développement germano-moldave, Magenta Consulting et Pentalogue. Alors, ils ne figurent pas encore sur les logos, mais ce sont nos partenaires pour ce baromètre que nous avons lancé maintenant il y a un peu plus d'1 an. Relancé, parce qu'il existait auparavant, avec nos amis allemands et Magenta Consulting. Aujourd'hui, nous allons vous présenter donc les résultats du 4e trimestre 2015 et également les anticipations des chefs d'entreprise interrogés. Alors, nous avons interrogé, l'enquête ça a été réalisée du 18 janvier au 5 février 2016. Auprès d'un échantillon, cette fois, de 562 entreprises moldaves et étrangères installées en République de Moldavie. Alors, les résultats du baromètre, Oui, pardon. Bună ziua tuturor, vă mulțumesc că ați acceptat invitația noastră pentru această conferință de presă trimestrială, pe care o susținem în colaborare cu Camera, cu Asociația de Cooperare și Dezvoltare Germano-Moldovenească. Nu figurează deocamdată în prezentare, dar este un proiect al nostru comun pe care l-am relansat pentru că exista mai devreme. Suntem aici pentru a vă prezenta rezultatele barometrului de afaceri realizat de noi pentru trimestrul 4-2015, dar și anticipările formulate de întreprinderile chestionate. Chestionarea întreprinderilor vizate e vorba de 562 de întreprinderi moldovenești, dar și străine instalate în Moldova, a avut loc în perioada 18 ianuarie-5 februarie 2016. Alors, quelques mots rapidement avant de laisser la parole à mes voisins sur la tendance générale qui est malheureusement sans surprise. Câteva cuvinte, dacă îmi permiteți, înainte de a-i da cuvântul partenerului nostru. Tendința generală e, din păcate, deloc surprinzătoare. J'allais dire les mouvements de contestation politique et sociale qui ont précédé et suivi la formation du nouveau gouvernement moldave en début d'année, les craintes sur la situation macroéconomique et financière du pays, l'attente de l'accord avec le FMI et les incertitudes sur la poursuite de l'aide internationale en faveur de la République de Moldavie, l'absence également de visibilité sur les réformes qui doivent être entreprises, ont naturellement, vous l'imaginez bien, largement affecté la tendance générale du baromètre des affaires pour le 4e trimestre. Mișcările de contestare politică care au precedat și urmat formării noului guvern, incertitudinile asupra situației macroeconomice și financiare a Republicii Moldova, lipsa unui acord cu FMI și absența unei vizibilități importante asupra reformelor de mult așteptate au afectat în mare parte tendințele generale ale barometrului de afaceri pe parcursul acestei perioade. Alors que on va peut-être remettre sur tipul d'activité, remettre toutes. Toi, t'es là. Alors que le trimestre précédent, la tendance était légèrement positive ou neutre. Notre baromètre est retombé en territoire négatif assez fortement, même s'il n'est pas encore dans le rouge, puisque vous voyez que nous sommes tombés à peu près au niveau de juin 2015, qui était le plus bas niveau atteint au lendemain des manifestations de contestation que le pays avait connues. Deși în perioada precedentă tendința barometrului nostru a fost ușor pozitivă sau neutră, pentru perioada vizată, ultimul trimestru al 2015, tendințele înregistrate se situează destul de mult în zona negativă.
fără a ajunge totuși până pe roșu, până în zona de roșu, căci, după cum vedeți, tendințele se situează la nivelul lunii iunie 2015, care a fost cel mai scăzut nivel înregistrat de barometrul nostru. Dacă vă amintiți, exact după contestările politice care aveau loc în acea perioadă. Qu'il s'agisse d'ailleurs des entreprises locales ou étrangères, la tendance est la même. Fie că e vorba de întreprinderi locale sau străine, fie că e vorba de străine, tendința este practic aceeași. Il n'y a aucun type d'activité, que ce soit national ou international, ou secteur d'activité qui n'est épargné. Nu există niciun tip de activitate, fie că e vorba de național sau de internațional, niciun sector de activitate care să fie cruțat de această tendință. Avec un record pour le secteur de la finance, des assurances et de l'audit qui lui chute très lourdement en zone rouge. Cu un nivel record pentru sectorul finanțelor, asigurărilor și auditului, care cade foarte serios în zona roșie. Voilà pour la présentation générale. Alors vous pourrez les uns et les autres consulter secteur d'activité par secteur d'activité l'évolution de la tendance générale et des autres indicateurs, mais je vais tout de suite laisser la parole à mon voisin Wolfgang. Pentru prezentarea generală puteți urmări dumneavoastră înșivă sector cu sector care sunt tendințele manifestate, dar o să-i las imediat cuvântul colegului meu Wolfgang. Ok. Doamnelor și domnilor, suntem foarte fericiți, e mulțumit că dumneavoastră ați venit atât de mult. Wenn ich sage wir, dann meine ich den Vertreter der französischen Handelskammer und mich selbst als Präsident der Deutsch-Moldauischen Wirtschaftsvereinigung. Dacă spun noi, atunci am în vedere președintele Camerei de Comerț și Industrie franceză și pe mine, deci sunt președintele Asociației Oștești Colaborare Economică Moldo-Germană. Frankreich und Deutschland sind traditionell Freunde Moldaus. Deci, în mod tradițional, Franța și Germania sunt prieteni ai Republicii Moldova. Unsere Aufgabe insgesamt, aber auch die mit dem wirtschaftlichen Barometer, die wir uns gestellt haben, ist die wirtschaftliche Situation Moldaus zu definieren. Den Standpunkt, wo steht die Republik Moldau? Deci, sarcina noastră generală, dar și special a barometrului economic, este de a identifica care este situația economică actuală și să ne exprimăm punctul de vedere. Unsere wichtigste Eigenschaft ist die Ehrlichkeit. Și cea mai importantă caracteristică este sinceritatea. Das hat keinen Sinn, etwas zu beschönigen oder zu verschlechtern, was der Realität nicht statthält. Deci nu are niciun rost să facem ceva mai frumos decât este în realitate. Und in dem Sinne ist es ganz wichtig, auch schwierig, das Ergebnis des wirtschaftlichen Barometers zu analysieren. De aceea este foarte important, dar și greu de a analiza rezultatele barometrului economic. Wir haben hier zum Beispiel ein Ergebnis, das in den Minusbereich zeigt. De pildă, acum avem un rezultat care arată spre minus. Das auch sagen würde, das ist alles ja hier gar nicht so gut, vielleicht sogar schlecht. Ceea ce ne-ar putea spune că aici situația nu este deloc bună, mai degrabă rea. Aber ein derartiges Barometer, das wir 4-mal im Jahr auswerten, ist natürlich eine Momentaufnahme. Dar un astfel de barometru care este repetat de 4 ori pe an este doar un instantaneu. Wie mein Freund Emanuel schon sagte, die Daten sind im Ende 2015 eingeholt worden. Deci, cum a spus și prietenul meu, domnul Emanuel, datele au fost obținute în sfârșitul anului trecut. Ich habe hier vor mir liegen ein Papier, das von der German Economic Team, das
von der Bundesrepublik Deutschland bezahlt wird, seinen Sitz in Berlin hat, aber hier regelmäßig alle Monate die wirtschaftlichen Gegebenheiten in Moldau untersucht. So ein Papier mit dem Datum vom 1.3. dieses Jahres habe ich vor mir liegen. Deci aici în fața am un raport de către German Economic Team, adică echipa economică germană, care este o asociație care cu banii Guvernului Federal German analizează situația economică din Republica Moldova și raportul respectiv datează de data de 1 martie 2016. Das haben wir zwei Aussagen, die scheinen diametral entgegengesetzt zu sein. Einmal für 2015, 2016 ein Barometer im Minusbereich. Und hier habe ich die Meldung, dass die Direktinvestitionen in der Republik Moldau im Jahre 2015 dem Wirtschaftsabschwung trotzen und die höchsten waren seit 2011. Deci aici am obținut două rezultate diametral opuse. Pe de o parte, barometrul din 2015-2016 indică o descreștere, pe de altă parte aici citesc titlul raportului unde scrie că investițiile directe în anul 2015 au fost cele mai înalte în comparație cu anul 2011. Aber beides stimmt. Și ambele rezultate sunt veridice. Investoren treffen irgendwann Entscheidungen. Wenn die Entscheidungen getroffen sind, müssen die langsam umgesetzt werden. Dann werden sie irgendwann umgesetzt. Das heißt, im Endeffekt übersetzt, die Investitionen, die tatsächlich die höchsten seit 2011 sind, hier im Jahre 2015 in Moldau, sind ja nicht in 2015 entschieden worden. Da kommt ja kein Investor her, guckt sich das alles an und sagt, ich bringe jetzt 10 Millionen Dollar her und investiere die. Das sind praktisch Entscheidungen gewesen, die aus den Jahren 2013, vielleicht 2014 kommen und 2015 realisiert wurden. So muss man sich das erklären. Deci, investitorii de obicei iau decizii de lungă durată și apoi pas cu pas implementează deciziile lor. Astfel, investițiile care au venit în anul 2015 și care într-adevăr sunt superiori celor din 2011, adică ele se bazează pe decizii care au fost luate poate în 2013 și 2014. Adică nu s-a întâmplat așa că anul trecut investitorii au spus că haideți să investim acum 10 milioane de dolari. Das würde weitergerechnet bedeuten, da wir alle wissen, dass das Jahr 2015, haben wir das im Barometer, 2015 ein ungünstiges Jahr war. Es gibt bei Investitionen immer mehrere Punkte. Es geht einmal um die politische Stabilität, es geht um die finanzielle Stabilität, es geht um das Umfeld für Investitionen. Și atunci va trebui să calculăm în viitor, adică dacă acum anul 2015 a fost un an mai nefavorabil, atunci putem face o anumită predicție, adică și investitorii de obicei se uită la stabilitatea politică, la stabilitatea financiară, dar și la climatul investițional în general. Wie ich schon mal sagte, ich versuche mich vorsichtig auszudrücken, das Jahr 2015 war für alle diese Fakten und Daten kein sehr angenehmes, was Investitionen und die Wirtschaft angeht. Și eu mereu încerc să mă exprim mai atent și precaut și trebuie să constatăm că anul 2015 nu a fost un an prea plăcut cu toate criteriile menționate anterior. Wir haben alle aufgehört zu zählen. Ich weiß nicht, wie viele Regierungen wir 2015 hatten, wie viele Premierminister, wie viele Wirtschaftsminister. Ich weiß das gar nicht mehr, glaube ich 4 oder 5. Noi am încetat deja să numărăm câte guverne au fost, câți prim-miniștri, câți miniștri ai economiei, ai finanțelor, poate 4 sau 5. Ich gebe ein Beispiel. Wir hatten im Ende vergangenen Jahres, Oktober vergangenen Jahres, gab es eine deutsche Firma, ein sehr großes Unternehmen, das nach Moldau gekommen ist oder zumindest seine Vertreter hergeschickt hat, um zu sehen, ob es sich lohnt, in Moldau zu investieren. Vă dau un exemplu. În octombrie din anul trecut a venit o companie destul de mare care a trimis reprezentanții lor ca să vadă dacă merită Republica Moldova să primească investiții. Die Leute haben hier Gespräche geführt, waren sicherlich auch in den Botschaften, waren bei uns, waren beim Team, das Investitionsteam beim Premierminister, haben also sehr viele Gespräche geführt und sind mit sehr positiven Eindrücken nach Deutschland zurückgegangen. Deci oamenii respectiv au avut convorbiri la ambasada, la noi, la echipa care se ocupa cu atragerea investițiilor, pe lângă prim-ministru,
Și rezultatele au fost foarte pozitive, au fost impresionați de locul aici. Der Teil des Unternehmens, die Direktoren, wer das immer ist, die zu Hause sind in Deutschland, die im Endeffekt die Presse lesen, gucken, was man alles hört und sich auch informieren, haben jetzt leider vor einigen Wochen in einer Abstimmung entschieden, in Moldau aufgrund der fehlenden politischen Stabilität nicht zu investieren. Dar, spre regret, oamenii care sunt în Germania, deci directorii, totuși au votat împotriva investiției, fiindcă ei citesc ziarele și au considerat că situația politică este prea instabilă. Die erste Gruppe, die hier war, hat sich wieder an uns gewandt und hat uns das Problem geschildert und bittet uns im Endeffekt nochmal pro Moldova bei der eigenen Firma zu intervenieren. Iar echipa de reprezentanți a companiei s-a adresat iarăși la noi și ne-a rugat că cumva să facem o apreciere a situației actuale pentru a aduce argumente în favoarea Republicii Moldova. Was wir auch machen, aber innerhalb der Grenzen natürlich, was ich eingangs gesagt habe, innerhalb der Grenzen der Realität. Das heißt, wir werden nie die Unwahrheit sagen. Wir werden nur versuchen, noch andere Punkte wieder herauszuholen, werden darauf hinweisen, wie andere Firmen, die in dem gleichen Bereich tätig sind, wie die sich entwickelt haben und zufrieden sind. Das heißt, in etwa ein bisschen auch auf das Stimmungstief einzuwirken, ohne natürlich die Unwahrheit zu sagen. Dar, desigur, noi vom încerca să promovăm imaginea Republicii Moldove, dar în limitele realității, fiindcă tot nu putem să spunem un neadevăr și singurul lucru care putem spune este ca să povestim exemplele companiilor care lucrează în domenii similare deja aici în Republica. Und jetzt komme ich zu meiner Schlussfolgerung. Și acum ajung la concluziile mele. Als ich das letzte Mal hier war, in der gleichen Besetzung hier vorne, habe ich schon einmal gesagt, die Veranstaltung, die wir hier machen, auch das Barometer, das hier in vieler Kleinarbeit und erheblichen Kosten aufgestellt wird, ist im Endeffekt sowohl für Wirtschaftsvertreter, für Wirtschaftsverbände, für Unternehmer, Investoren bestimmt, aber natürlich zu einem großen Teil auch für die Regierung. Cum menționasem și la ultima ediție a barometrului, aici când am prezentat în sala aceasta, deci rezultatele barometrului, bineînțeles, sunt și pentru antreprenori, pentru investitori, pentru asociații de business, dar ele sunt și destinate guvernului. Es liegt also an der Regierung, am Land der Republik Moldau selbst, die Grundvoraussetzungen für Investitionen, die das Land braucht, jedes Land braucht übrigens, Deutschland auch, für die Investitionen selbst zu schaffen, also attraktiv für Investitionen zu sein. Deci, bineînțeles, și Germania are nevoie de investiții, dar în orice caz, țara și guvernul sunt responsabili pentru a crea condițiile favorabile pentru a atrage investitori. Die Regierung hat in einem Bereich sehr schnell gehandelt, muss ich sagen, fand das also auch gut und finde das bis heute gut. Es gab ein Moratorium von 3 Monaten, in dem die überraschenden und ohne Vorankündigung ablaufenden Kontrollen im Finanzbereich für 3 Monate gebremst wurden. Un lucru care am considerat că a fost foarte bun și încă consider că este un lucru foarte bun este că guvernul a acționat foarte repede și a făcut un moratoriu, adică timp de 3 luni s-au oprit verificările financiare. Diese 3 Monate sollten natürlich nicht nur einfach im Raum stehen bleiben, so wie ich das verstanden habe, sollten die 3 Monate der Regierung die Zeit geben, ein sogenanntes, in Englisch sagt man Assessment, das also einfach alles zu bewerten und zu sehen, wie können wir das, was wir sehen, was hinderlich ist an ausländischen Investitionen, wie können wir das in der Zukunft besser gestalten. Și din cât am înțeles eu, deci guvernul și-a pus sarcina respectivă pentru a stabili în aceste 3 luni care sunt obstacolele cu care se confruntă companiile străine în Republica Moldova. Ich glaube, wichtig ist ganz einfach, dass zwischen der Regierung eines Landes und zwischen der Wirtschaft und auch den Investoren kein feindliches Verhältnis besteht. Deci, foarte important este ca între economia țării, între guvern, dar și între investitori, să nu apară nici o relație inamicală. Wir haben das in Deutschland im Laufe der Jahre verändert und verbessert.
Acest lucru noi am îmbunătățit în Germania în decursul anilor. Kontrollen eines Unternehmens, finanzieller Art, ob Sicherheitsbestimmungen eingehalten werden und so weiter, waren früher auch in Deutschland Kontrollen, und wenn die nicht eingehalten wurden, dann kam der Staat mit seinem Hammer, mit dem Chiokan, und hat die Firma oder das Unternehmen hart bestraft. Deci controle existau și în Germania, cu privire la prevederile la siguranța, la muncă, și atunci tot statul venea cu ciocanul și a pedepsit compania. Wenn man unbedingt möchte, kann man immer etwas finden. Deci și dacă vreți să găsiți ceva, mereu puteți să găsiți ceva, ca controlor. Dass Kontrollen sein müssen, ist auch allen klar. Și este clar tuturor că trebuie să existe controle. Man kann sie auch anders gestalten. Dar ele pot fi implementate altfel. Man kann die Kontrolle auch in eine Beratung umfunktionieren. Deci puteți transforma un control într-un fel de consiliere. Ich untersuche ein Unternehmen, sehe, was nicht in Ordnung ist. Wenn es größere Sachen sind oder kleinere Sachen, setzt man Fristen und sagt, bis zu wann das verändert werden muss, macht ein halbes Jahr später eine Nachkontrolle, und erst wenn Nachkontrolle, wenn das nicht funktioniert hat, kann man auch ausgiebig bestrafen. Deci puteți vizita întreprinderi și dacă stabiliți anumite neajunsuri, puteți să faceți recomandări cu anumite termeni, și dacă după 6 luni neajunsurile nu au fost înlăturate, atunci puteți să luați măsuri. Ich will es also noch mal kurz wiederholen. Es liegt im Endeffekt am Staat selbst, ob er das Land für ausländische Investitionen attraktiv macht oder nicht. Și permiteți-mi să repet ultimul lucru. Deci, la urma urmei, depinde de statul însuși dacă el face țara atractivă pentru investitori. Der Staat entscheidet praktisch mit seinem Handeln gegen oder für. Și prin acțiunile sale, statul decide în favoarea sau împotriva investițiilor. Die Firmen, die wir vertreten, auch unsere französischen Kollegen und Freunde, die Firmen, die hier sind, sind eigentlich mehr oder weniger zufrieden, sonst wären sie nicht hier. Companiile pe care noi le reprezentăm, atât partea franceză cât și partea germană, sunt destul de mulțumite în Republica Moldova. De altfel, nu ar fi aici pe loc. Also der Schritt, um noch etwas mehr attraktiv zu sein, da gibt es viele Bereiche, in denen man das machen kann. Dieser Schritt ist nicht so groß, aber er ist für Moldau notwendig. Deci, pasul pentru a face Moldova încă mai atractivă nu este un pas foarte mare, nu? Și poate fi făcut în multe domenii. Deci nu este așa de dificil pentru Republica Moldova. Ja, wir, unsere französischen Freunde, die Deutschen, vielleicht auch andere, wir wollen einfach zufrieden und auch stolz sein, dass wir so ein Land wie die Republik Moldau gegenüber oder mit unseren Investoren, die aus Deutschland, aus unseren Ländern kommen, vertreten, ihnen auch positive Angebote machen zu können, und im Endeffekt sind alle zufrieden. Das wollen wir. Das ist unsere Aufgabe. Noi cu prietenii noștri francezi, germani, noi dorim să fim mândri de țara aceasta, să fim în stare să promovăm țara față de investitori din țările noastre. Also politische Stabilität, finanzielle Stabilität, juristisches System, das funktioniert. Das sind die wichtigen Voraussetzungen. Ich werde übermorgen zu einem Mittagessen mit dem neuen Wirtschaftsminister zusammentreffen, und werden wir hören, was die Regierung sich hat alles einfallen lassen. Ich glaube, dass sie es auch möchte und das auch begriffen hat, dass das mit Moldau und mit Investitionen vorangeht. Und wenn es vorangeht, dann kommen wir wieder auf unser Barometer zusammen. Das Jahr 2016 nähert sich aus dem, was 2015 war. Also wir können von 2016 nicht viel erwarten. Das, was jetzt gemacht wird, was jetzt geändert wird, was das Land oder die Republik Moldau attraktiver macht, im Jahr 2016, wird Wirkung erst erfüllen, nicht mehr 2016. 2017, 2018. Wir legen den Grundstein jetzt für nächstes und übernächstes Jahr. Vielen Dank. Deci, cele mai importante lucruri, cum am menționat, este stabilitatea politică, stabilitatea economică și statul de drept. Poi mâine mă întâlnesc cu noul ministru al economiei și eu sunt convins că el va avea aceeași părere, că trebuie întreprinse măsuri pentru a promova climatul investițional în Republica Moldova, și trebuie să fim conștienți de faptul că
Ceea ce va fi în 2016 depinde în mare măsură din ceea ce a fost anul trecut și dacă anul trecut nu a fost așa de favorabil, nu avem să ne așteptăm de multe anul acesta, dar tot ce se face spre bine în anul 2016 va aduce roade în 2017-2018. Și cu acesta eu doresc să închid. Mulțumesc mult pentru... Mulțumesc pentru atenție, da. Alors, merci Wolfgang pour cette longue, très longue introduction, Mulțumesc, Wolfgang, pentru această lungă, foarte lungă introducere, mais qui permettait aussi d'aller, d'interpréter quelque peu ces résultats et d'aller au-delà de ce reflet de l'opinion des chefs d'entreprise à un moment T. dar meritul acestei introduceri este faptul că a permis posibilitatea de a interpreta anumite rezultate care să meargă dincolo de opinia reflectată în barometrul nostru al afacerilor, reflectată prin opiniile câtorva directori de întreprinderi la un moment dat. Alors, je vais laisser maintenant la parole à Dumitru Snonovski pour commenter peut-être indicateur par indicateur et les aspects méthodologiques, puisque c'est lui la véritable cheville ouvrière de ce baromètre. Acum o să-i dau cuvântul lui Dumitru Stanovski, căci el este adevărată forță motrice și organizatoare a acestui barometru. Mulțumesc, colegi. Magenta vine cu expertiza sa în efectuarea cercetărilor pe piața Republicii Moldova și deja în al doilea trimestru venim cu mai multe companii, cum a fost menționat anterior. Avem 562 de companii care au participat în acest sondaj, de fapt a fost un sondaj. Deja al doilea trimestru datele sunt colectate față în față, adică noi mergem la fiecare întreprindere din aceste 562 și avem o discuție, o discuție în baza unui chestionar structurat. Respectiv, directorii de companii sau persoanele dedicate care au fost dedicate să răspundă la aceste întrebări au posibilitatea să spună viziunea sa, să evalueze cum a fost trimestrul trecut, care sunt planurile pentru trimestrul următor. Cumva, pentru mine, rezultatele negative erau și așteptate și, sincer să vă zic, cred că acest minus nu este așa de mare precum noi toți am crezut că va fi. Pentru că cu toți știm cum a fost începutul anului și care au fost turbulențe, să zicem așa, în țară. Ceea ce este interesant este că celor care le este interesant această cercetare pot să analizeze cifrele atât din perspectiva companiilor străine, investorii noștri străini, dar și din perspectiva companiilor din Republica Moldova. Și anume, din acest motiv, în trimestrul trecut, compania Pentalog a adăugat la acest filtru. Respectiv, dumneavoastră, cei care doriți să analizați cifrele, puteți selecta fie structura companiei, locală sau străină, sau putem alege capitalul, local sau străin, și, desigur, că și sectoarele de activitate. Respectiv, putem, spre exemplu, dacă luăm o companie locală, nu contează care tip de capital, și vedem cum evoluează răspunsurile companiilor locale, putem observa că, spre deosebire de companiile străine, spre exemplu, această creștere a fost lentă, dar ea a fost până la începutul anului și apoi avem această descreștere. Respectiv, barometrul reprezintă, cum suntem noi deprinși să zicem, oglinda societății, sau în cazul dat oglinda mediului de afaceri, sau mai bine zis, eu zice, reacția la anumite fenomene în societate, dar și planurile pe care le au aceste companii. Avem mai multe capitole, da? Avem tendințele generale, care de fapt cumulează toți indicatorii, da? Și în cazul dat este un indicator negativ, dar nu pe roșu. Perspective generale, da? Care sunt planurile pentru următorul trimestru. Cifra de afaceri sau previziunea întreprinderilor, dacă cifra de afaceri va crește sau va descrește. Investițiile pe care doresc să le facă, ocuparea forței de muncă sau dacă intenționează să angajeze mai mulți cetățeni sau angajați. Cum prevăd profitabilitatea, va crește sau descrește. Climatul de afaceri, per general, cu alte cuvinte, tot ce ne înconjoară pe noi când derulăm o afacere.
Este un instrument util și tot așa cum deja societatea este deprinsă să prezentăm barometre ale situației sociale sau politice. Deja al doilea trimestru avem un barometru, după mine, foarte bun, cu o metodologie echilibrată și foarte bine gândită, care ne spune ce se întâmplă în mediul de afaceri. Merci. Est-ce que, alors, est-ce que vous souhaitez qu'on commente indicateur par indicateur, ou vous pourrez peut-être le faire les uns et les autres, puisqu'il Doriți cumva să comentăm indicator cu indicator, că ce am putea și unii și ceilalți să facă acest lucru? Quelles sont les conclusions générales? De combien citer l'indication, l'économie en général, indicateur par indicateur? Quels sont les secteurs des affaires qui sont les plus affectés par ces tendances? Je crois qu'on vous l'a dit en propos introductif, le secteur qui est véritablement le plus affecté aujourd'hui par la situation, c'est le secteur bancaire. Cred că v-am spus asta și în introducere, sectorul care este cel mai afectat la momentul de astăzi este sectorul bancar. On peut peut-être, oui, voilà, on peut les passer un par un. Bon, vous l'avez sur la tendance générale qui reflète, qui est une moyenne des autres indicateurs. Bon, c'est vraiment le secteur qui a une opinion de la situation la plus négative. Alors, anume despre acest sector, opinia întreprinderilor este cea mai negativă. Avec quand même un petit bémol qui pourrait apparaître comme étant un paradoxe, puisque si vous allez sur les chiffres d'affaires, c'est quand même le secteur qui a connu la plus forte progression de chiffre d'affaires au dernier trimestre. Cu un mic bemol în acest sens, care poate părea oarecum paradoxal, dacă o să observați indicatorul cifrei de afaceri, el prezintă o creștere în... Est-ce qu'il y a une chute? Alors, c'est-à-dire que ça, c'est la réalité de ce qu'il a connu, alors qu'ils n'avaient pas des anticipations si fortes. El a prezentat o creștere în ultimul trimestru, o creștere destul de importantă. Et ça, c'est ce qu'ils attendent pour le trimestre suivant. Dar așteptările sunt totuși că cifra de afaceri urmează să scadă pe parcursul perioadei imediat următoare. Alors, ce chiffre peut paraître curieux, mais trouve aussi son explication dans le fait que vous avez quand même 3 banques qui ont fermé. Această cifră poate părea curioasă, dar ca explicație pentru ea aveți faptul că sunt cele 3 bănci care s-au închis. Et que les clients se sont donc reportés sur le reste des banques présentes sur le marché. Și că clienții s-au redirijat către restul băncilor prezente pe piață. Qui ont donc vu effectivement leur chiffre d'affaires progresser. Ceci étant, leur opinion de la situation n'est pas franchement positive. Respectiv clienții dirijându-se înspre aceste bănci, cifra lor de afaceri, cifra acestor bănci de afaceri a crescut și cu toate că opinia clienților lor în acest sens nu este tocmai pozitivă. En matière d'investissement, alors là on va peut-être passer sur le général. În ce privește investițiile, am putea poate să selectăm général pentru toate sectoarele. Alors, c'est quand même cette fois-ci un indicateur également intéressant, mais en ce sens, ça va un petit peu dans le sens de ce que disait mon voisin Wolfgang. O să observați și aici un indicator destul de interesant, dar care merge în sensul spuselor de adineauri ale colegului meu Wolfgang. Que les investisseurs, qu'ils soient locaux ou étrangers, continuent quand même à avoir le désir d'investir, on le voit. Investitorii, fie că e vorba de investitori locali sau străini, continuă să aibă dorința de a investi. Donc c'est peut-être effectivement le seul indicateur qui peut nous inciter à l'optimisme. Malgré la situation, il y a toujours une volonté d'investir globalement dans tous les secteurs. De
Deci este probabil singurul indicator care ne poate insufla optimism în pofida situației. Există o voință de investiții care este prezentă. Voilà. Dans le domaine de l'emploi et de la ressource humaine, bon, ça reste à peu près neutre. În domeniul angajărilor forței de muncă, indicatorul este mai mult sau mai puțin neutru. Ce qui traduit donc toujours une relative prudence face à la situation. Și acest lucru exprimă o prudență relativă în legătură cu situația, de fapt. Et puis, les autres indicateurs n'ont pas de... Vous avez des commentaires, n'apportent pas de commentaires particuliers complémentaires. Je crois que vous pouvez les retrouver en les lisant. În privința celorlalți indicatori, cred că vă pot fi de ajutor comentariile pe care le aveți pentru fiecare indicator și pe care le puteți găsi online. Voilà, et vous verrez que le dernier indicateur, et Dumitru peut-être pourrait nous en dire un peu plus sur la pondération, mais c'est celui qui affecte le plus la tendance générale. Și iar ultimul indicator, poate Dumitru ne poate spune mai multe despre el, este vorba de ponderare și el afectează cel mai mult tendința generală. Donc c'est la perception, alors c'est un indicateur relatif, mais la perception que les chefs d'entreprise ont du climat des affaires. E vorba de percepția pe care șefii de întreprindere o au despre climatul de afaceri. Et je ne vais pas répéter ce qu'a dit Wolfgang, mais il y a effectivement aujourd'hui une urgence à ce que les autorités moldaves redonnent un petit peu de stabilité politique et de visibilité au monde économique. Parce que la Moldavie a plein d'atouts et ça serait dommage de les gâcher parce que dans la réalité, il y a toujours un intérêt à investir en Moldavie. Și aș vrea să menționez un lucru care ar trebui făcut urgent, nu vreau să o repet pe colegul meu, dar sunt de părere și eu că autoritățile moldovenești ar trebui să facă ceva pentru a atribui un pic mai multă stabilitate și a face mai vizibilă lumea economică, lumea economiei, căci Moldova are niște aturi pe care ar fi păcat să nu le folosim și există întotdeauna o voință în acest sens. Dacă această situație gravă care s-a creat este din cauza că a fost curat miliardul în sistemul bancar. Est-ce que vous avez l'opinion que la situation grave qui s'est créée en République en Moldavie est le résultat et fonction du vol du milliard? Je serais incapable de vous répondre. Je peux vous dire effectivement que, alors je ne sais pas si c'est 1 milliard, pas 1 milliard, ou comment ça s'est passé. C'est certain que ce type de problème a considérablement affecté l'image de la Moldavie dans son ensemble et a affecté certains secteurs. Et vous voyez qu'aujourd'hui, l'opinion du secteur bancaire ou financier dans votre pays est extrêmement négative et affecte la totalité de l'économie ou du moral des investisseurs. Sunt incapabil să vă răspund la această întrebare, nu știu nici măcar să vă spun dacă a fost vorba de 1 miliard sau nu de 1 miliard. Ce este sigur este faptul că acest gen de probleme, acest tip de probleme a afectat imaginea în general a Republicii Moldova și au avut de suferit toate sectoarele. După cum vedeți și în sondajul nostru, opinia sectorului bancar și financiar este una absolut negativă. Alors il sera intéressant de voir d'ailleurs comment les tendances vont évoluer dans le secteur financier bancaire, notamment avec la nomination du nouveau gouverneur de la Banque centrale de Moldavie. E interesant cum vor evolua lucrurile, în special în sectorul financiar bancar, în special odată cu numirea noului guvernator al Băncii Naționale. Dacă
situația se va menține instabilă, așa cum s-a întâmplat în 2015, au fost schimbate mai multe guverne. Credeți că investitorii ar putea renunța, ar putea să se retragă din Republica Moldova, cei care sunt reprezentanți aici? Si la situation va se maintenir instable à l'instar de l'année 2015, est-ce que vous croyez que les investisseurs déjà présents à Moldavie seront tentés de se retirer du marché moldave? Écoutez, moi je ne le souhaite pas, donc, mais je redis qu'il y a urgence effectivement à ce que les tendances s'inversent et qu'il y ait vraiment des réformes qui soient mises en œuvre, attendues par le milieu économique. Et puis également un retour à la stabilité politique et financière. Nu este ceea ce îmi doresc eu. Aștept foarte mult și există și o urgență, după cum am spus, ca sectorul financiar și bancar să-și găsească stabilitatea. Este urgent să se efectueze reforme pentru a ajunge și să se ajungă la acea stabilitate politică și economică pe care o așteptăm. Mais il est certain que si aujourd'hui les mouvements sociaux ou la stabilité politique perdure ou financière, vous allez avoir des entreprises soit qui ne viendront pas, et on a eu un gros investisseur français qui était, avec lequel on travaillait depuis plus de 8 mois, qui était prêt à s'installer ici et de créer 500 emplois, qui a pris la décision de ne pas s'installer au mois de janvier en pleine contestation sociale. C'est un réflexe normal, si je veux dire. Pot să vă spun că o parte dintre eventuali investitori care ar putea să vină în Republica Moldova vor fi tentați să nu o facă și în cazul în care mișcările sociale și de contestare continuă, în cazul în care nu se instalează o stabilitate politică și financiară, v-aș da, lucrurile se vor întâmpla cam așa cum a fost cu unul din un potențial investitor cu care lucram de 8 luni și care era determinat să vină în Moldova și să creeze 500 de locuri de muncă. În ianuarie, acest potențial investitor a luat decizia de a nu veni în Moldova, tocmai datorită mișcărilor la care am asistat cu toții. Donc ça c'est un signal effectivement qui est pas positif pour le pays. Nu este un semnal pozitiv pentru țară. Et si ce type de situation continue et de tendance continue à rester négative, il n'est pas exclu effectivement que certaines entreprises puissent commencer à se poser des questions. On n'investit pas dans un pays où il y a une manifestation tous les 2 jours. On n'investit pas dans un pays dont la monnaie fait du yo-yo. În cazul în care instabilitatea va continua să fie prezentă, într-adevăr, investitorii deja prezenți vor începe să-și pună întrebări, vor începe să se întrebe dacă merită să investească într-o țară instabilă, în care moneda națională are o fluctuație incontrolabilă. Et on n'investit pas dans des pays où les réformes qui sont censées assurer des règles du jeu loyales entre les acteurs économiques ne se mettent pas en œuvre. Și se pune și întrebarea dacă merită să investești într-o țară în care nu se efectuează reformele menite să asigure niște reguli de joc după care să se poată acționa actorii economici. Alors, ceci étant, je modère mes propos, on n'en est pas encore là. Și ca să moderez un pic spusele, încă nu am ajuns în această situație. C'est pas parce que le baromètre est passé dans le rouge plus ou moins ou dans l'orange foncé ce dernier trimestre qu'il faut en tirer des conclusions sur une tendance. Mais c'est vrai que c'est pas positif comme signal. Faptul că barometrul nostru se situează de multe ori în zona roșie sau în zona oranj, cum am spune noi în franceză, nu este un motiv pentru a trage asemenea concluzii, ci doar o ocazie pentru a pune în evidență niște tendințe. Par contre, vous avez aussi, dans le sens inverse, des entreprises qui continuent à s'installer en Moldavie parce que votre pays a plein d'atouts. Pe de altă parte, există și destule întreprinderi care continuă să se instaleze în Moldova pentru că țara dumneavoastră are suficiente aturi. Si tu veux ajouter...
Merci, Monsieur le Président. Dar în Franța sau Germania s-ar fi putut întâmpla să fie furat $1 miliard? Est-ce qu'en France, à Moldavie, il pourrait arriver qu'un milliard de dollars soit volé? En France ou en Allemagne? Il aurait pu arriver. Könnte es in Deutschland passieren, dass eine Milliarde verschwendet? Was ist? Dass eine Milliarde verschwendet in Deutschland oder Frankreich? Frage an uns? Ja, ja. Un milliard, peut-être. 10 ou 12% du PIB, plus difficilement. Un miliard, dar 10 sau Da, ja. 12% din PIB-ul țării e mai complicat. Also, dann einen Satz noch zu sagen. 1 Milliarde sollte nicht verschwinden, Adică nu ar trebui să dispară 1 miliard. aber wenn sie schon verschwunden ist, Dar atunci, sollte man sie eigentlich auch wieder finden. dar atunci când a dispărut, ar trebui să fie regăsit acest miliard. Asta e. Pas d'autres questions? Nu mai aveți întrebări? Je vous remercie encore une fois de votre présence et puis je vous donne rendez-vous assez rapidement parce qu'on a un petit peu décalé l'annonce de ces résultats. Vă mulțumesc încă o dată pentru prezență și vă dau întâlnire foarte curând pentru că am decalat un pic în timp anunțul acestor rezultate. Nous allons donc, nous par contre, lancer très prochainement l'enquête du premier trimestre. Ça sera intéressant de voir comment ça évolue. Și în curând vom lansa ancheta pentru primul trimestru al acestui an și va fi interesant să vedem cum situația, cum indicatorii vor evolua. Et puis en ce qui concerne en tout cas nos deux chambres, nous on va continuer à se battre pour attirer des entreprises ici et puis pour défendre si nécessaire leurs intérêts ou intervenir lorsqu'elles ont des difficultés. En tout cas c'est la mission de nos deux chambres. În ce ne privește pe noi, cele două camere vor continua să atragă investitori aici în Moldova și să, dacă e nevoie, dacă va fi nevoie, să luptăm pentru interesele lor, pentru a le apăra interesele aici în Moldova, căci asta este misiunea noastră. Voilà, je vous remercie beaucoup et puis je vous donne rendez-vous très prochainement. Mulțumesc foarte mult. Și vă dau întâlnire foarte curând. Tiens, Moi j'ai pas de milliard. hein? Je n'ai pas de milliard. Plus qu'un milliard. L'aéroport en Berlin. Ja, das ist, moi je pense, Oui, mais j'ai pas. c'est pour ça que j'ai précisé en pourcentage du PIB parce que l'aéroport de Berlin c'est pas Non, grand-chose. non, regarde, mais ils ont